Bună dimineața, numele meu este Ionuț Rizea și bine v-am regăsit la un nou episod de vlog. Astăzi este marți, 11 august 2020. 2 săptămâni și jumătate rămase până la concurs. Sunt oarecum entuziasmat pentru că aștept momentul ăsta de mai bine de un an. Iar acum nu vine să cred că mai este foarte puțin timp. Am ieșit la o plimbare pentru a-mi începe ziua cum trebuie și pentru a-mi atinge numărul necesar de pași pe care trebuie să îi ating zilnic. După care o să mă duc acasă, o să filmez în mare tot ce fac, atât că nu mai am activitatea pe care o aveam zilnic deoarece sălile sunt închise, nu o să mai am clienți în sală, o să lucrez doar online. Sper să găsesc și o sală unde să mă antrenez astăzi. Dacă nu, voi conduce până în alt județ, pentru că în alte județe sălile sunt deschise și o să vă arăt antrenamentul meu de picioare. Am ajuns și acasă, mă bag să fac un duș, după care o să citesc 30 de minute din cartea asta, care este foarte interesantă, și cel mai probabil o să-mi pregătesc prima masă în jurul orei 10. Separăm mălbușurile. O să le gătim în 10 ml de ulei de măsline. Ovăzul. Doar sunt 2 grame pe plus. Gata, 40 acum. Ovăzul e gata, albușurile aproape s-au făcut. Bun, pe lângă masa asta vom avea omega 3, zinc, vitamina C și vitamina D3 plus un pahar mare cu apă.
figure it out, but we'll see you at the gym regardless and catch up. Peste aproximativ 2 ore o să mă duc să mă antrenez, iar acum o să-mi pregătesc masa de dinaintea antrenamentului. 100 grame piept de pui, 200 de grame de orez, cântărite după ce au fost gătite. Masa cu cei mai mulți carbohidrați. Încerc să mă bucur la maxim de ea. Între timp mă pregătesc psihic pentru picioare. Picioarele nu au fost niciodată grupa mea forte, au fost deficitare mereu, dar cu siguranță răbdarea și consistența își vor spune cuvântul, așa că încerc de fiecare dată să îmi depășesc limitele și să nu las nimic la antrenamentul de picioare, să-mi depășesc mereu condiția. A, nu-i problemă, ne întâlnim. A, nu, frate, treci odată. Cam așa e în pregătire. Nu
de asta. Ia filmează și pe asta. Ce? Ce faci, Dani? E bine, tu? Bine. Sala lui. Păi mi-a dat locație. A, ți-a locația? Da. Păi zi-mi mie, nu știu. Ce trăiești? Păi o am pe WhatsApp. O fi la unde? Pe strada... Dani, tu cum ești pe mâncare puțină? Terminat. Cât a bicepsanul? Aoleu. Rupe, Dani, categoria. Tu picioare. Tu picioare de cu tine, nu? Da. Și tu picioare de o să vedem. Dani, 2 săptămâni mai sunt. Mamă, Ionuț. Nu vine să cred. Încep emoțiile. Deja le-am de mult. Știi senzația când nu mai vin haine, nimic? Da. Mamă, iau tricoul, bă, la mănânci. Eu am pantalonii, dar ce acum? Nebunesc. Sigur știi unde e sala? Cred nu, uite, mă lasă că nu. E singura, n-are care alta. Bicepsanul. Ai băgat pre-workout ceva? Nu, dar la mine. Eu n-am băgat nici cafea, nici pre-workout, Nu-i dai nimic? nici arzător, zero cafeină azi. Nu-i dau nimic, Nu-i mai dau niciun workout. că vreau să dorm după. Și la fel m-am trezit dimineața, am băgat și cardio. Nu pot să dorm, eu nu noapte deloc. Dau continuu. De la stres. Frate, n-am pățit în viața mea și Pe așa și eu stresat. la 3-4 să stau așa să mă recuperez. Da, deci fără nimic, să nu faci nimic. Cât mă gândesc când dau drumul mai videoclipuri de alea cu indian și mă uit așa și îmi imaginez Și te visezi. și mă visez. Foarte bine. Brațul mare. Bluză. Lumina bună. Bluza, a? Oh. Ce avea poate bubuiam acum. Ia zi, conducem de azi. Cum aici? Ah.
Mann. Ăsta. Ihr habt lang genug gewartet. Dă-i, Aber jetzt bin ich da. Und ich werde alles Mă dea picioare și auseinandernehmen. engorda la picioare. Am terminat și antrenamentul, din păcate nu am putut să filmăm nimic. Cum ți s-a părut, Dani? Foarte șmecher. Foarte frumos și diferit astăzi. Mamă! Ionuț, Cum se vede? uite-te un pic. Să vezi acum când intrăm în Lidl și mirosim toate mâncărurile și patiserie și tot. Nu ne-am muscat de tot până atunci. Și noi ne luăm spanac. Să ne vedea atunci morți așa subnutriți. Că murim. Haide, să fii în ziua aia, să fii coajă. Să nu mai poți. Cum eram eu așa făceam, nu mergem la Mac, să-i dăm o încărcare. Hai să facem încărcare. O încărcare cu cola, 2 Big Mac, cu maioneză, cartofi și o plăcintă cu vișine. Mamă, cum e aia cu vișine. Ai mâncat? De-aia crocantă? N-am mâncat, am mâncat cu mere, parcă. Hai. Dar direct pe două așa. Mamă, aveai 4 perechi de Adidas, nu? La tine n-ai avut, da? Original ăștia? Ăștia, da. 5 milioane, nu? 100 și ceva de bine. Ce mai e? Și ăștia la 42. 42,5 la Nike așa sunt. La tine așa, da? E bună? Sunt frumoși, a? Da, sunt. Un picior mă refer. Am terminat și cumpărăturile, ajung acasă și o să filmez ce am cumpărat. Haideți să vă arăt și cumpărăturile. Avem brocoli, piept de pui, ovăz, avocado, orez, filet de cod și ouă. În mare cam așa am mâncat în ultimele 12 săptămâni. Ceea ce a diferit au fost doar cantitățile. Acum am trezit, suntem în jurul orei 23. Între timp am terminat toate mesele. Nu le-am mai filmat deoarece vi le-am prezentat în vlogul anterior. Hai să încheie vlogul de astăzi. O să vă las cu forma mea finală, o să fac un mic update. In diamonds, who knew? Who knew? Who knew? Who Turn 7 to a 14, 14 to a whole thing. Lord knows it's a cold game. Switched up on you hoes, man. Big body take both lanes. Backseat blowing propane. All black, fire gold chains. Young rich nigga bossed up on his own, man.